Forțele rusești desfășoară o operațiune ofensivă coerentă pe mai multe axe în urmărirea unui obiectiv semnificativ operațional pentru aproape prima dată în aproape 2 ani de campanie în Ucraina. Perspectivele acestei ofensive în sectorul Kharkiv-Lugansk sunt departe de a fi clare, dar designul și execuția sa inițială marchează inflexiuni notabile în abordarea la nivel operațional rusesc. Eforturile rusești de a ocupa orașe și sate relativ mici din estul Ucrainei, începând cu primăvara anului 2022, în general nu au asigurat obiective semnificative din punct de vedere operațional, deși aceste operațiuni rusești au dus la lupte pe scară largă și la pierderi semnificative ucrainene și rusești. Forțele ruse au urmărit probabil obiective mai semnificative din punct de vedere operațional în timpul ofensivei de iarnă-primăvară a anului 2023, dar acel efort a fost prost conceput și executat, iar eșecul său de a face vreun progres substanțial împiedică tragerea de concluzii ferme cu privire la obiectivele propuse. Ofensivele rusești până în acest punct, în general, fie au concentrat mase mari de trupe împotriva unor obiective singulare, cum ar fi, de exemplu, Bahmut și Avdiivka, fie au constat în atacuri multiple de-a lungul axelor de înaintare, care erau prea îndepărtate pentru a se sprijini reciproc și sau diferite. Actuala ofensivă rusă din sectorul Kharkiv-Lugansk, prin contrast, implică atacuri de-a lungul a 4 axe paralele care se sprijină reciproc în urmărirea mai multor obiective clare, luate împreună, care ar genera probabil câștiguri semnificative din punct de vedere operațional. Designul acestei operațiuni ofensive merită o analiză atentă, indiferent de rezultatul său, ca un posibil exemplu al capacității comandamentului rus de a învăța și de a îmbunătăți eșecurile sale anterioare la nivel operațional. Totuși, performanța tactică a Rusiei în acest sector nu pare să se fi îmbunătățit semnificativ față de deficiențele tactice anterioare ale Rusiei, un factor care poate duce la eșecul general chiar și al acestei întreprinderi mai bine concepute. Institutul pentru Studiul Războiului a realizat o hartă unde puteți vedea aceste detalii operaționale desfășurate de armata rusă pe axele Kharkiv și Luhansk. Ziua 729 a războiului din Ucraina. Comandantul adjunct al brigăzii a 3-a de asalt, Maxim Zorin, a raportat că armata rusă a început să transfere unități și echipamente rusești supraviețuitoare din apropierea Avdiivka în alte direcții. În direcția Avdiivka de astăzi totul este în general evident, ei vor avansa atât cât au suficientă forță și în funcție de care dintre ei supraviețuiește. Potrivit lui Zorin, se așteaptă o situație dificilă și în alte direcții, deoarece rușii au început să transfere unități supraviețuitoare de la Avdiivka în alte zone ale frontului, în special în direcția sud și Kharkiv. Rusia a pierdut 364 de tancuri în bătălia pentru Avdiivka. Pe lângă pierderile colosale de militari, inamicul a pierdut mai mult de 300 de tancuri și peste 700 de vehicule blindate de luptă în luptele pentru Avdiivka. Expertul militar Petro Cernic susține că acestea sunt pierderi uriașe, deoarece în toată perioada războiului din Afganistan, Uniunea Sovietică a pierdut nu mai mult de 130 de tancuri. Ar fi nevoie de 2 ani de luptă la intensitatea actuală pentru a distruge toate echipamentele militare rusești. În bătălia pentru Avdiivka, inamicul a pierdut 364 de tancuri și 748 de vehicule blindate de luptă. Este puțin sau mult? Un regiment clasic de tancuri este format din 97 de vehicule. Dacă împărțim 364 la 94, obținem 3,8. Sunt aproape 4 regimente. În general, aceasta este o divizie bună, spune expertul.
El sugerează de asemenea împărțirea celor 748 de vehicule blindate în 102 sau 104, deoarece numărul depinde de modul în care este echipat regimentul. În consecință, cantitatea de echipamente din el va fi același. Dacă o împărțim, se dovedește a fi mai mult de 7 regimente. În general, aproape 2 divizii cu drepturi depline. Dacă puneți toate acestea împreună, obțineți un corp mecanizat mare cu drepturi depline. Și acestea sunt doar pierderi într-o bătălie lângă Avdiivka. Expertul numește aceste pierderi fără precedent și colosale. El notează că nu au analog de la cel de-al doilea război mondial încoace. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.